Educația este un mod de viață. Ascultă emisiunea Educație pentru viață și trăiește viața la superlativ. Această emisiune este realizată în cadrul proiectului Ajutor pentru copiii cu autism și boli genetice rare, finanțat de Agenția Cehă pentru Dezvoltare și Cooperare și implementat de ADRA Moldova în parteneriat cu Asociația Obștească SOS Autism. Dragi ascultători, bine v-am găsit la emisiunea Educație pentru viață. Continuăm seria de emisiuni despre copilul cu autism în mediul educațional, împreună cu doamna Olga Guzun, directoarea Centrului Social SOS Autism. Bine ați revenit, doamna Olga! Bine v-am regăsit! Astăzi vrem să discutăm despre tehnologia în viața copilului cu autism. Cunoaștem ce este tehnologia, este foarte răspândită, dar haideți să vedem pentru copilul cu autism care sunt avantajele, dezavantajele tehnologiei. Da, un subiect foarte controversat astăzi, tehnologia și influența ei asupra copilului în general, dădășile virtuale și tot ce se întâmplă din cauza lor. În primul rând vreau să menționez că bântuie așa un mit, precum că autismul se ia de la gadgeturi. Am avut foarte mulți părinți și multă lume care consideră asta. Nu este demonstrat acest lucru științific, deci autismul nici într-un caz nu se ia de la gadgeturi, în general nu se molipsește și nu se capătă pe parcursul vieții. Cu autism te naști, este totuși o tulburare genetică, este o mutație genetică cu care te naști și apoi ea este declanșată. Nu neg nici într-un caz influența negativă a gadgeturilor în primii 2 ani de viață și nu neg faptul că dacă copilul este foarte mult expus, inclusiv în primii 2 ani, dar și pe parcursul vieții la gadgeturi, clar că parcursul lui educațional și social se va schimba. Așa. Dezvoltarea lui se va schimba. Pentru că copiii învață explorând, copiii învață alergând, motorica fină, motorica grosieră, explorarea lumii înconjurătoare, asta îi dezvoltă. Gadgeturile au locul lor în învățare, dar totuși trebuie să fie dozat, ghidat de adult și foarte, foarte atent implementate în procesul educațional. Doamna Olga, și dacă ați vorbit despre primii 2 ani de viață, în primii 2 ani de viață, dacă copilul stă foarte mult în gadgeturi, evident că acolo niște conexiuni neuronale care trebuie să fie formate, nu se formează. Da. Și unii părinți observă că copilul lor se comportă ca și un copil cu autism. Da, acesta este ca și cu, nu este autism. Asta ați vrut să ziceți? Da. Am vrut să zic că, într-adevăr, simptomatica este aceeași, pentru că suferă foarte mult partea socială, deoarece copilul nu a interacționat cu semenii săi și cumva întâmpină dificultăți pe această arie. Totuși, dacă diferența dintre copilul cu autism și copilul expus la gadgeturi este aceea că îi deconectați gadgetul copilului tipic și timp de jumătate de ani el își ajunge semenii din urmă cu siguranță. La copilul cu autism, oricât nu e deconecta și orice n-ai face, schimbările nu vor fi semnificative. Așa este. Da, vă mulțumesc. Asta e diferența. Dar, pe de altă parte, este demonstrat științific la fel că copilul cu autism învață mult mai bine după vocea robotizată și după roboți în general. A fost un studiu chiar când roboțelul a înlocuit terapeutul și s-a demonstrat că copilul cu autism a învățat mult mai rapid de la acel roboțel decât de la ființa umană. Iarăși asta este legat de specificul acestor persoane, acestor copii, pentru că pentru ei ființa umană este foarte complicată. Toată informația pe care noi o transmitem prin mimica noastră, gesturile noastre, limbajul corpului, pentru ei este extraordinar de derutantă. Chiar și modulația vocii noastre, da? Este exact la fel, tonul pe care noi îl folosim, emoțiile pe care le eliberăm cu vocea, sunt derutante pentru ei. De asta pentru ei este mult mai clar și mai simplu să se concentreze pe vocea umană și pe informația pe care o transmite vocea,
atunci când vocea este lipsită de emoții fără și non-verbal și fără paraverbal, da? Exact, da. Deci asta este, deci s-a făcut studii în acest sens și s-a demonstrat. Plus la asta, tehnologia pentru copilul cu autism vine cu foarte mult suport vizual. Deci dacă este telefon, dacă este planșetă, dacă este laptop, dacă este computer, televizor, totul vine cu foarte mult suport vizual și să nu uităm că copiii noștri sunt totuși buni pe partea asta, ei înțeleg foarte bine tot ce înseamnă vizual și dacă el mai vine însoțit și de subtitre sau voce, atunci e clar că înțelegerea limbajului va fi la un alt nivel pentru copiii care totuși folosesc gadgetul decât pentru cei care nu. Chiar eu am avut asemenea situații când pe la 2 ani încă nu știam diagnoza copilului, dar am observat că eu nu-l pot învăța nimic, pe mine nu mă ascultă, dar foarte bine se conectează la computer și privește doar videoclipuri educaționale și atunci am convenit că da, uite, eu o să-l las pentru că atâta timp cât nu pot să-l învăț eu, dar el învață de acolo, asta înseamnă că e tot bine, da, oricum este progres. Asta e una la mână. 2 la mână, noi cumva trebuie să ne gândim că pregătim acești copii pentru viitor, nu pentru ziua de alaltăieri. Eu vorbesc acum despre părinții care au decis să excludă cu totul din viața copilului tehnologia. Nu este decizia cea mai reușită, pentru că noi trebuie să pregătim copilul nu pentru ziua de alaltăieri, ci pentru ziua de poimâine, da? Acesta este viitorul lor, nu uităm și ne informăm și suntem la curent că este o revoluție enormă acum în domeniul acesta tehnologic, în domeniul IT, a venit AI-ul, inteligența artificială, ceea ce este un extraordinar progres și, în general, tehnologia este făcută ca să ne ușureze nouă viața, să ne ușureze nouă munca, să ne ușureze procesul de învățare. Noi suntem la un pas distanță, la un click distanță, dacă vreți, de o grămadă de informații. Trebuie doar să învățăm copilul, și nu numai copilul cu autism, dar și copilul tipic, cum să navigheze în această informație, cum să o analizeze în mod critic, ca să nu se dea, să nu fie provocat de fake-uri, de știri false, de diferiți excroci care sunt și acolo. Și limite da? trebuie puse. Exact. Și trebuie puse anumite limite. În general, dacă copiii din ziua de azi se nasc cu tehnologia în sânge, da? Deci majoritatea dintre ei încă nu pot duce lingura la guriță, dar deja operează foarte bine cu șoricelul și cu butoanele acestea minuscule de la telefon. Asta demonstrează că asta e pentru ei, asta e ceea ce îi așteaptă în viitor. Noi nu știm ce o să mai fie acolo, de asta e foarte bine să cunoască, să fie acest instrument folosit dozat, folosit rațional, folosit ca copilul să progreseze. Mai este un aspect social aici, în cazul copiilor cu autism, deoarece ei nu prea cunosc jocul, da? Și mai ales jocul social, iată, de aprinselea, de ascunselea, ceea ce are jocurile care au niște reguli clare sau jocurile care, să zicem, să pot începe, iată, chiar ieri mă uitam la niște copii care se jucau de-a ascuns aprinselea, da? Adică cumva copiii mai tipici mai inventează niște reguli și le redenumesc, ceea ce pentru copiii noștri poate fi destul de derutant, pentru că ei știu de aprinselea și știu de ascunselea și în terapie au fost învățate regulile pentru aceste jocuri și copiii se joacă de ascuns aprinselea și el cumva nu mai înțelege. Păi uite, ei în schimb sunt foarte buni în jocurile online. Și asta ar fi un moment de conexiune dintre ei și copiii tipici, da? Lăsându-i să joace jocurile online, ca ei să devină destul de buni în acest domeniu, iar apoi când merge în școală deja, să-și demonstreze aceste abilități și iată cumva în pauză să mai joace un joc online sau să se strângă după lecții, da, și au voie acolo o oră să joace online, că ei se sună acum pe Viber și discută sau în chat-urile acestea ale jocurilor online, dar iarăși încă o dată repet, foarte atent, părintele trebuie să fie la curent. Cu cine se joacă copilul? În ce se joacă copilul? Copilul trebuie învățat înainte de asta să nu divulge informația personală niciunui om pe chat. Da? Ce înseamnă că ai un prieten virtual? Îl cunoști tu cum arată, știi unde trăiește, cunoști numele lui real și așa mai departe. Vârsta. Asta e foarte, foarte important. Deci sunt niște abilități înainte de a-i da copilului telefonul în mână care trebuie să le înveți pe copil. În rest, este un instrument extraordinar,
Este un instrument foarte bun, mai ales când are loc distanțarea, da? Deci în perioada când, iată, noi l-am însoțit pe copil și acum a venit momentul să începem să ne distanțăm. El parcă se descurcă binișor în mediul clasei, în mediul școlar, dar cumva te gândești, dacă apare ceva neprevăzut, că noi nu știm ce se poate întâmpla și atunci, iată, este o oportunitate să îl învățăm să sune o persoană apropiată, mami sau tati, și să se descrie problema cu care se confruntă, ca mama și tata să fie, sau dacă s-a întâmplat că, nu știu, a ieșit la pauza mare și nu mai știe cum să se întoarcă înapoi, sau e încuiată, nu știu, clasa și el nu știe unde sunt, toți copiii s-au dus la, nu știu, educația fizică sau în altă parte, atunci el trebuie să aibă instrumentul ăsta ca să sune, deci nu trebuie să ne speriem, pentru că am văzut copii de 12 ani, de 19 ani, care n-au habar cum să sune la telefon și în ce situație trebuie să sune. Mai sunt în timpul nostru? Da, sunt, pentru că eu vorbesc de copii cu autism, unde părinții au decis că mai bine să ne protejăm și de noi să excludem de tot tehnologia din viața copilului, dar, din păcate, îi fac un dezavantaj, pentru că noi îl facem ciudați deja în altă extremă, da? Ca la 19 ani tu să nu știi că, uite, ai un telefon și poți să suni pe cineva drag sau apropiat și să-i spui că am urcat în troleibuz, dar aici, cineva mă hărțuiește sau mă impune să mă ridic de pe scaun sau mi-a zis ceva urât. Deci situații de viață sunt diferite. Sau m-am pierdut sau un copilaș a fost atacat de câini chiar. Adică sunt diferite situații când telefonul îți joacă, dar asta e calea lungă. Adică e mai ușor să excluzi și gata, am terminat cu problemele și cu stresul, decât să înveți copilul permanent să fie la curent și să fie cu mâna pe puls, unde el intră, pe ce site-uri intră, cu cine discută, ce se întâmplă acolo în chat-uri, ce jocuri joacă și așa mai departe. Clar că asta e cale mai lungă. Da, dar pe de altă parte sunt părinți care le dau libertate totală copiilor. Da. Asta care ar fi riscurile pentru copiii cu autism? Este deja o barieră în calea învățării. Da? Adică dacă copilul, e bine când copilul, să zicem, doar învață din telefon, da? Iată, sunt copii care pur și simplu nu privesc desene, dar privesc clipulețe cu alfabet, cu cifre, cu engleză, da, și învață de acolo, cu mijloace de transport, cu, nu știu, forme geometrice și învață de acolo. Atunci putem să le dăm voie un pic mai mult să stea. Dar nu uităm că sarcina noastră importantă și primordială este socializarea. Copilul ăsta oricum trebuie să iasă și afară, oricum trebuie să fie expus și să fie înconjurat de semeni ca să învețe niște abilități sociale. Dar odată ce copilul a început să folosească gadgetul pe post de distracții, adică, noi ne jucăm, deja trebuie să fie doza un pic mai mică. Ne jucăm o oră pe zi și este suficient și ne jucăm o oră pe zi după ce tu faci 1, 2, 3, 4. Deci mai întâi noi facem sarcinile, comportamentele care sunt dorite să le vedem la acest copil și după care, poftim, tu primești telefonul pentru o oră jumătate, de o oră jumătate dacă ai făcut ceva extraordinar, da? Deci în felul ăsta. Dacă copilul este obișnuit să învețe din telefon sau online, va fi el oare atent la ore și cât de ușor va fi pentru pedagog să-i capteze atenția? Va fi foarte greu, pentru că, iarăși, noi nu suntem atât de interactivi cum este gadgetul, da? Și suntem și un pic derutanți, va fi complicat. Dar acum, în fiecare clasă practic, nu știu dacă cel puțin în Chișinău se practică mult, dar și în sate am văzut, în suburbii, tablele acestea interactive, care cumva reușesc să capteze, iată, atenția copiilor noștri. Da, este stimulul vizual. Un PowerPoint, proiectat pe perete, la urma urmei, nu este atât de strașnic, dacă îl folosiți și atunci cumva reușești să-i captezi. Dar este această, iarăși, acest risc că cumva copilul este obișnuit cu doze scurte de video și impulsurile astea de dopamină care vin în creier și el atunci pe activități lungi, cum ar fi citirea sau privirea unui video mai lung, un film, un desen animat, nu poate să se focuseze foarte mult, dar iarăși la asta se lucrează foarte încet, minuțios, atent, se poate de exclus o perioadă, după asta de reîntors în doze foarte mici, adică aici deja sunt aspecte cu care le discutăm cu specialistul terapeut. Da, și pedagogul ține cont
cont de asta, că copilul acesta învață într-un mod mai diferit. Da, neapărat. Da, este destul de interesant aspectul ăsta, pentru că dacă în viața copiilor fără autism, da, copiilor tipici, noi parcă încercăm mai târziu, de exemplu, eu după 3 ani abia i-am permis copilului meu să facă cunoștință. Asta e foarte bine și așa și la copii. Și tot mai puțin, pentru că eu vreau ca cât mai mult să socializez. Dumneavoastră spuneți că pentru copilul cu autism este foarte benefic ca să învețe din gadgeturi. Da, uitați-vă, eu nu recomand, deci primii 2 ani de viață este exclus. 2, 3 ani, câte un pic, foarte puțin, dar cumva ne străduim nu atunci când mănâncă, pentru că foarte mulți părinți cumva includ contraindicate. Includ, știți, telefoanele și le folosesc pe post de copilul, uite, nu mănâncă și atunci noi îi punem desene și îi vrem lingura în gură și el cât de cât se alimentează. Sau am ieșit la un restaurant sau într-un mediu oarecare, copilul a început să plângă și eu repede i-am vrut telefonul ca să tacă și să pot eu să mă relaxez. Bun, eu înțeleg, e foarte complicat. În general e greu să crești un copil cu autism și este destul de deruntat, dar strângeți-vă un pic și neapărat gândiți-vă pentru ce îi dați telefonul. Dacă copilului i-ați dat telefonul pentru faptul că el a plâns, data viitoare el o să-l ceară tot cu acest comportament. Care-i scopul? Noi nu o să scăpăm, da. Mai bine, nu știu, inventați un gest, învățați copilul să folosească degețelul, să vă arate că, uite, eu asta vreau. Sau să zică dacă are capacitate, măcar, da, telefon. Sau cumva, nu știu, altfel să vă ceară, sau cu așa, sau... Deci altfel să vă ceară acest telefon decât prin plâns. Asta este neapărat. Și cu mâncatul... Atunci când copilul este foarte focusat pe o activitate care este foarte interesantă pentru el, cum ar fi privitul, el nu simte gustul mâncării. Deci dumneavoastră rezolvați problema, practic, pe perioada aceasta. Acum și aici. Ne-am rezolvat problema, da? Am luat prânzul, gata. Nu o să se dezvolte copilul, nu o să scăpați de această problemă. Contactul cu mâncarea nu se dezvoltă. Exact. Deci copilașul mănâncă fără ca să simtă gustul mâncării, fără ca să înțeleagă cum are loc procesul de rumegare, de mestecare a mâncării. E foarte, foarte complicat după asta să-i scoți acel telefon. Deci, de regulă, când îi scoți telefonul, că înțelegi că deja asta nu este ok, copilul începe să nu mai mănânce nimic. Sau îți dai seama că el, de fapt, nu poate mânca singur. Sau are preferințe extraordinar de drastice în privința mâncării și nu vrea să mănânce texturi, nu vrea să mănânce gusturi, nu vrea să mănânce culori diferite. Deci nu trebuie. Cu cât mai devreme noi identificăm aceste probleme, cu atât mai repede noi mergem la un specialist, pentru că ne par ciudate aceste comportamente. Dar așa vin copiii în consultație și eu întreb, cum mănâncă? Deci ce mănâncă? Da, mănâncă de toate. Și când îl întreb cum mănâncă, se adeverește că de fapt el mănâncă doar la desene și mama îi vâră cu lingura în gură. Păi atunci copilul cum să știe? Cum să știm noi ce mănâncă el și care sunt preferințele lui mâncare dacă el mănâncă tot, pentru că el e concentrat acolo. Nici într-un caz la procesul de masticație. Deci asta e foarte important. Nu știu, sunt multe aici controversate și fiecare părinte probabil alege pentru sine la un moment dat, dar vă zic, copiii cu autism au nevoie asta, au necesitatea asta. Eu știu adolescenți cu autism mari care, fiindcă au barierele astea în comunicare, dar comunică în scris, online, au prieteni, au comunități pe care le dezvoltă și unde sunt fericiți. Iată, sunt copii care poate nu pot ieși din casă, dar în schimb își găsesc un loc de lucru pe online. Pentru ei este foarte clar, este foarte pe înțeles mediul acesta online și este foarte și ușor ei cumva navighează în acest mediu. De asta e important să supraveghem totuși copilul și să încercăm să-i dăm, dar să urmărim îndeaproape ce face el, cum face el, pentru că totuși noi suntem adulții și suntem mult mai deștepți și mult mai înțelepți și mult mai, pregătiți pentru viață decât ei. De aceea nu trebuie să le dăm nelimitat și neghidat și nesupravegheat. Da, foarte important ceea ce ați menționat. Chiar dacă decidem noi că educăm copilul în felul ăsta și îi permitem anumite momente să stea în telefon ca să învețe ceva, dar nu o facem pur și simplu ca să scăpăm noi de ceva. Exact. Sau pur și simplu ca să liniștesc sau să mă odihnesc eu, da. ca să fie ca o dădacă, după cum ați menționat. Da, deci trebuie să fie cu cap. Totul trebuie să fie cu cap făcut, planificat, gândit din timp. Uite, eu vreau să-i fac cunoștință copilului meu cu
aceste serii de filmulețe care l-au învățat, de exemplu, nu știu, engleza de la o vârstă fragedă, pentru că bănuiesc eu că o să-l dau la o școală cu profil englez sau o să ne mutăm peste 2 ani într-o țară unde, da, iată, în felul acesta. Sau văd că nu pot să-l învăț literele, iată, stau, încerc, sau nu pot să-l învăț să citească pe silabe, sau nu pot să-l învăț să trec de la silabe la cuvântul întreg, ce ar trebui să fac. Și atunci găsim filmulețe de profil și le facem, da, eu pe ai mei am învățat cum trebuie să meargă la liceu Deci sunt diferite. Internetul este o resursă extraordinară, nelimitată, foarte, foarte bună, dacă îl utilizezi așa cum trebuie, pentru că este și mult gunoi cu care nu trebuie să încărcăm creierul copiilor noștri. Dar vă mulțumesc foarte mult, doamna Olga. Mult succes în tot ce faceți și vă aștept ca să continuăm dialogurile noastre. Cu mare drag! Dragi ascultători, vă amintesc că am discutat despre tehnologie și rolul ei în educația copilului cu autism. Dacă aveți întrebări, sugestii, ne puteți găsi pe pagina de Facebook Educație pentru Viață la Radio Vocea Speranței Moldova sau pe site-ul radioului rvs.md. Rămâneți alături de noi! Această emisiune este realizată în cadrul proiectului Ajutor pentru copiii cu autism și boli genetice rare, finanțat de Agenția Cehă pentru Dezvoltare și Cooperare și implementat de ADRA Moldova în parteneriat cu Asociația Obștească SOS Autism. Descopere arta de a trăi bine, doar la emisiunea Educație pentru Viață. Adresează întrebări, comunică sugestii, vino cu soluții, confirmă sau infirmă. Opinia ta contează. Tu vorbești, noi ascultăm și împreună facem viața mai bună.